Foarte mulți oameni caută să afle ce ar trebui să facă ei ca și misiune personală, ca și meserie, ca și carieră. Simt că nu se mai regăsesc. Ei bine, dragă suflete, ca să afli care este una dintre pasiunile tale sau ce îi place sufletului tău să facă, este foarte important să testezi. Așa că înscrie-te la cât mai multe cursuri de dezvoltare personală, cumpără foarte multe cărți, citește din aceste cărți domeniul care crezi că te interesează, pentru că doar experimentând mai multe domenii poți să-ți dai seama ce îți place ție să faci. Fie că vrei să faci un curs de astrologie, numerologie, radiestezie sau chiar de tarot, este important să le testezi și vezi în ce te regăsești tu cel mai mult. Bineînțeles că mulți o să spuneți, vai, dar nu am bani pentru asta. Dacă lună de lună am pune pentru noi bani deoparte și am investit în noi, cu siguranță, dragi sufletele divine, ușor, ușor vom ajunge în momentul în care fiecare dintre noi va găsi ceea ce îi place să facă cu adevărat. Ori dacă stăm într-o zonă de dolce farniente, de victime și ne plângem în continuu că nu știm ce ne-ar plăcea să facem, să știți că nici nu o să descoperim ceea ce ne place să facem.